Sam Rowe, vă urez bun venit la lumea SEO PPC, ediția numărul 116, ediție intitulată Pentru ele. Eu sunt Alex Dragan, sunt specialist în PPC marketing la Web Digital de peste 2 ani. Am administrat zeci de campanii Google AdWords și Facebook Ads, precum și campanii în LinkedIn Ads și Bing Ads. În tot acest timp am manageriat peste 500.000 de euro investiți în peste 100 de conturi din diverse domenii de activitate. În această seară vom discuta despre link building prin digital PR, dynamic search ads, sau DSA cum îi spunem noi, și remarketing and retargeting. Speakerii de la această ediție sunt trei femei care impresionează prin experiența și expertiza în domeniu, iar tema ediției este femeia pe care o sărbătorim în această lună, chiar și aici, la lumea SEO PPC. Și astfel le-am chemat pe Alexandra Tanasă de la Vertify, este Digital PR și Content Marketing, Adelina Oprea, care se ocupă de un startup culinar al cărui nume nu este încă cunoscut, și Diana Bancu, Performance Media Specialist la Altex România. De asemenea, pentru cei mai timizi dintre voi, vă încurajăm să fiți activi și să puneți întrebări, întrucât la finalul evenimentului vom împărți 4 sticle de vin celor mai activi participanți. Sticlele de vin sunt din partea Vinescu.ro, care este sponsor oficial în SEO PPC, așadar să curgă cu întrebări. Iar acum vom începe cu primul speaker din această seară, Alexandra Tanasă, care este Digital PR și Content Marketing din o zi la Vertify. Alexandra crește o echipă de Digital PR în cadrul Vertify, e o agenție de inbound marketing și SEO, unde își folosește background-ul în jurnalism și relații publice pentru a crea campanii de content marketing care cresc vizibilitatea business-ului online. În aplauzele voastre! Mă auziți? Se vede și în spate, presupun. Ok, hai să începem. Mă bucur, în primul rând, că sunteți așa mult și că vă entuziasmează tema asta de link building prin digital PR. Probabil vreți să folosiți și voi pentru business-urile pentru care lucrați sau pe care le conduceți. Aș vrea să știu câtă lume e în PR aici în sală. Show of hands? Ok. Și câtă lume ar vrea să învețe mai mult despre PR ca metodă de a-și crește business-ul. Ok, that's better. Eu vin dintr-un mediu tradițional de PR, unde expunerea media nu era neapărat online, goal-ul era să obținem cât mai mult coverage în ziare, coverage organic, dar nu neapărat cu o strategie de linking în spate. Și pe măsură ce am crescut, am migrat către online, s-a făcut migrarea asta într-un mod natural, așa, și am ajuns în search, fără neapărat să vreau asta. Mi-a plăcut foarte mult și am descoperit că PR-ul nu e tot PR, doar că e puțin adaptat în online. Și există foarte mult overlap între PR și SEO, pentru că ajungând în search, mi-am dat seama că metodele din PR tradițional rămân aceleași, însă se adaptează pentru online. O să vedem cum se adaptează și exact care este diferența dintre PR tradițional și PR online. Adică diferența dintre a obține coverage doar în ziare sau într-un mod fără o strategie de linking în spate și ce se întâmplă atunci când avem și o strategie de linking. Rezultatele unei campanii sunt trei, în principal. Partea de mențiuni, în presă, mențiuni care nu sunt neapărat linkate, partea de topical authority și partea de link-uri. Partea de link-uri rămâne în continuare una dintre cele mai influente pentru a crește rezultatele organice a unui site. Și despre asta o să vorbim în seara asta, despre cum facem link building. Google, el de-a lungul timpului și-a rafinat foarte mult algoritmii pentru a premia, cum ar veni, conținutul cât mai relevant,
campaniile de PR cât mai interesante, care obțin cât mai multă viralitate și cât mai multe mențiuni. Practic, business-urile care obțin vizibilitate în mod organic, neplătit, sunt practic favorizate de Google prin faptul că obțin ranking-uri mai bune. Și cam așa arată rezultatele unor campanii de PR cu o strategie de linking în spate. Google likes it so much, pentru a făcut chiar și o aplicație pentru small business owner, prin care se învețe the basics. Vă recomand și vouă, se numește Primer. E disponibilă și pe iOS și pe Android. Ați încercat-o? Showerhead? Dacă nu, e foarte bună. Și vă recomand să vă descărcați în seara asta, să vă încercați pe telefon. Prin care explică, practic, cum să pitchuiești business-ul unui jurnalist, care sunt avantajele content marketing-ului și basic-ul search advertising-ului. Noi lucrăm într-o campanie de PR online, lucrăm în partea de exposure și discovery. În partea de exposure se obține, practic, expunerea în media către o bază de click, de user, care nu mai auzi neapărat de brandul tău, de business-ul tău și sunt poate la primul contact cu el. Pe partea de discovery, se lucrează în search, cu conținutul pentru search și este diferit față de ceea ce se face în partea de exposure. O să vă explic mai multe despre cum creăm conținut pentru fiecare funnel, pentru fiecare etapă din funnel și cam ce avantaje are fiecare. Având în vedere tema din seara asta, m-am gândit la un concept care să acopere așa puțin prezentarea și este vorba de conceptul de atenție, care mi se pare un lucru destul de important pentru publicul feminin, atât atenția pe care o primim, cât și cea pe care o oferim. Și m-am gândit să vă explic mai multe tipuri de atenții pe care le putem folosi pentru a ne atinge publicul online. Și sunt trei direcții de conținut pe care le putem folosi pentru a capta atenția. În search, în media și în social. Eu sunt specialist pe primele două. Pe partea de social aș vrea să las pe cineva mai învățat pe partea aceasta. Însă vă pot spune cum se corelează. Pentru search. M-am mutat de curând. A fost o experiență destul de traumatică. Și după ce m-am instalat, după ce am rezolvat cu totul, primul lucru a fost să caut care sunt facilitățile din zonă. Poate trebuia să fac asta înainte să mă mut, dar a fost totuși ok. Pentru că primul lucru pe care l-am căutat a fost un salon de cosmetică, restaurantele din zonă, un dentist și aici ar fi, practic, în local, ar fi primul pas în care ca brand trebuie să captezi atenția unui user. Și pentru search, practic, mai ales când se fac căutări de pe mobile, trebuie să apărăm, să fim optimizați din punct de vedere local. În locul SEO există conceptul de NAP, Name, Address și Phone, care trebuie să fie consistente pe absolut toate mențiunile pe care le obțineți. Deci asta ar fi primul punct prin care trebuie să obținem atenția unui user. Aici eu am avut de obicei pe partea asta de user feminin, am lucrat mai mult pe partea de fashion și de mame și de servicii pentru mămici. Și am descoperit că date chiar din 2011, care arată că aproape 60% de femei, de mame, folosesc un smartphone. Și printre top users se numără acest looking up store location and hours. Asta înseamnă că partea de SEO este esențială, că trebuie să vă faceți acolo apariția de la primul contact atunci când userul are nevoie de asta.
Apropo de partea de mobile, am vrut să precizez și faptul că Google a anunțat de curând faptul că de la 21 aprilie va premia, practic, site-urile care au o versiune mobile. Aveți trei variante prin care să vă faceți site-ul mobile și dacă de la 21 aprilie nu veți avea varianta asta pentru persoanele care caută de pe mobile, riscați să dispăreți sau să fiți penalizați în căutările care se fac de pe aceste device-uri. Și dacă îmi permite, Alex, să recomand blog postul pe care l-am scris astăzi pe blog, tocmai despre subiectul ăsta, despre optimizarea site-ului pentru mobile. Puteți să îl accesați de pe mobile. Site-ul e responsive. A doua metodă de a capta atenția ar fi prin datele structurate. Asta ce înseamnă? Înseamnă că în momentul în care un user caută ceva, se generează un pachet de 10 rezultate. Asta într-un mod generic. Cum ne diferențiem noi de alții, mai ales dacă nu suntem în primii 3? Trebuie să avem un diferențiator, fie prin acele steluțe de la reviews, sau prin putem aduce prețul în rezultate, putem aduce disponibilitatea, dacă produsul este în stoc sau nu, și putem face, dacă avem resurse, chiar și un video thumbnail cu produsul. Prin aceste date structurate, crește foarte mult CTR-ul. Asta ce înseamnă? CTR-ul e o metodă foarte bună de a urca în rezultate. Deși Google, așa cum am zis la început, că apreciază foarte mult link-urile și brandurile care obțin foarte multe foarte mențiune în mod organic, el apreciază și comportamentul userului în search. Dacă un user face o căutare, să zicem, nu știu, poate fi respectiv, intră pe site-ul tău și vede că nu are în stoc și revine în pagina de rezultate, Google înțelege chestia asta ca un semn prin care tu nu ai fost relevant sau nu ai fost rezultatul corect pentru user. Dacă comportamentul se repetă de multe ori, vei coborâ în rezultate pentru ca Google să ofere un rezultat mai bun. Dacă, în schimb, ai implementat datele structurate, userul poate vedea din start dacă produsul este în stoc, cât costă, poate vedea review-uri și alege dacă se dea click sau nu. În al doilea rând, creșterile de CTR duc și la o urcare organică în rezultate. Deci e foarte benefic să avem asta deja implementat. Un al treilea lucru care trebuie captat atenția în search este vorba de conținut care servește search intentul userului. Trebuie să știm exact ce se caută în industria în care activăm. Fie că e vorba de produse pentru copii, care sunt cumpărate de mame, fie că e vorba de fashion, trebuie să știm exact ce se caută. Aici vă recomand să faceți o analiză long-term, în care să aflați exact ce întrebări au userii legate de produsele și serviciile voastre și să serviți conținut care e absolut dedicat acestor căutări. Aici am vrut doar să vă arăt cam ce fel de întrebări pot apărea. Puteți alege mai mulți diferențiatori, ca să vedeți cât mai multe versiuni. Sunt și anumite tool-uri care fac chestia asta. Puteți folosi Ubersuggest, de exemplu. Interacțiunea dintre conținutul pentru search și conținutul pentru media e una foarte specială, pentru că aceste tipuri de conținut sunt complet diferite. Ceea ce scrieți pentru search, pe blog, pentru a servi ca rezultat unui user, trebuie să fie complet diferit față de un conținut servit către media, pentru promovare. Search contentul, deci contentul care este făcut pentru search, pentru a apărea pe long tail-uri, trebuie să fie keyword focused, trebuie să aibă un call to action și trebuie să răspundă practic la întrebare, așa încât userul se simte că he accomplished the task intrând pe conținutul tău.
Și în principal acest tip de conținut poate fi și evergreen. Asta înseamnă că nu este un conținut care se demodează, care își pierde valoarea în timp, pentru că răspunde la o întrebare care poate fi permanentă, adică nu e ceva legat, nu e ceva time sensitive. În schimb, conținutul pentru media este foarte time sensitive, nu este keyword focused și are foarte rar un call to action, pentru că nu este comercial. Pentru a fi preluat, în special brandurile trebuie să gândească lateral și să comunice nu neapărat product focus, ci să comunice ceva de interes. Ca să ajungi în media, pentru că aici vreau să ajung în partea de link building, trebuie făcută diferența între content și ce își doresc jurnaliștii. Și jurnaliștii nu își doresc neapărat content, ci își doresc povești, subiecte de articole, subiecte media, pe care le-am denumit stories. În special, cred că vei familiară pirantarul Maslow, este foarte folosit de către marketeri atunci când încearcă să comunice despre brandurile pe care le folosesc, pentru care lucrează, mai ales în zona de safety. Atunci când comunici despre cum trebuie folosit un produs, când comunici despre ce anume este safe sau nu este safe în industria brandului în care lucrezi, e ceva mai informațional, nu e la fel de comercial și se preia mai ușor de către media. Un exemplu ar fi acesta, Don't forget your baby in the car. Pe subiectul ăsta s-a comunicat destul de mult, mai ales, de exemplu, vara. Știu, am lucrat pentru câteva branduri care au comunicat despre cum, care aveau în portofoliul lor scaune auto pentru copii și au comunicat către mămici vara, de exemplu, să nu își uite copii în mașină, pentru că exista acel risc de sufocare. Da, știu, e foarte curios, dar se întâmplă, mai ales în afară. Și ca să știți ce face exact o poveste să fie newsworthy, să fie preluată de către un jurnalist, aveți aici câteva caracteristici care trebuie să fie esențiale. O poveste nu trebuie să le aibă pe toate, dar trebuie să aibă măcar una sau două caracteristici. Prima, timeliness, se referă la faptul că trebuie să povestea pe care o piciuiți un jurnalist din partea brandului, trebuie să aibă o anumită durată de viață. Ea nu poate fi ceva general, trebuie să piciuiți în contextul unui eveniment sau în contextul, unei holiday. Și un alt caracter important ar fi să fie de proximitate, să aibă ca și caracter proximity, adică să fie o poveste care, un subiect care se întâmplă în România sau în București. Dacă aveți, de exemplu, magazine în țară, și puteți picui un subiect care să fie appealing pentru media locală, aveți chiar și mai multe șanse de a fi preluați. Mai pot fi ca caractere principale de caractere bune de folosit bizarreness. Probabil știți despre faptul că jurnaliștii nu vor prelua știrea de când un câine mușcă un om, dar când un om mușcă un câine, atunci devine o poveste pe care media o preia și trebuie găsit acel lucru ciudat la produsul vostru sau să-l crezi chiar voi. Și câteva guideline-uri pentru a piciui un jurnalist. Trebuie să știți care e povestea, care e angle-ul pe care îl piciuiți, trebuie să știți cui și trebuie să aveți grijă și când piciuiți acea poveste. În principal, vă recomand să engage cu media cât mai dimineață pentru a-i prinde exact când își fac portofoliul de știri în ziua respectivă. Cam asta e partea de PR tradițional. Partea care influențează și ranking-ul unui business online este partea de link attraction, pe care
care e adesea prezentă în online pentru a influența ranking-urile unui business. Și vreau să vă dau câteva exemple despre resurse care influențează un editor să limpiască către voi. Dacă visuals, în principal, sunt foarte populare pentru jurnaliști care sunt disperați după materiale video și vizuale, mai ales dacă sunt originale și produse de voi. La fel, research, dacă aveți un survey sau dacă puteți discuta despre propriile seturi de date din cadrul business-ului, sunt foarte interesante pentru un jurnalist. Orice conținut care e sezonal e interesant pentru că este de interes general și, cum vedeți, orice useful thing pentru un user ar putea fi de interes general și pentru un jurnalist atunci când linkează către voi. Un alt mod de a face link building este să construiești deja, să vezi pe ce există search intent mare și să construiești conținut care să servească ca și răspuns. Dacă vezi că se caută keyword-ul business-ului tău și facts, sau dacă se caută PDF-uri, spreadsheet-uri despre un anumit subiect pe care business-ul tău este knowledgeable, construiește, pune și în felul ăsta se va crea un asset care poate obține link-uri nu neapărat sezonal, ci pe parcursul unui an, doi, permanent. Am revenit puțin la mobile, pentru că vorbim de lucruri pe care să le construiți pentru useri. În domeniul ăsta al mamelor, se folosesc foarte mult tool-uri pentru a-și organiza propriul program pentru familie și pentru office. Și aici aveți, practic, șansa de a crea ceva pentru ele, de a crea un template, de a crea un tool care să le ajute în direcția asta. Un exemplu de conținut care a primit foarte multe link-uri, pentru că este ceva, are caracter nou și useful pentru zona asta de mame, este o hartă cu restaurante stroller-friendly. La noi nu am văzut așa ceva, dar ar fi foarte interesant dacă un magazin sau o companie de servicii pentru copii ar crea chestia asta, pentru că e ceva necomercial către care oricine poate linkui doar pentru că are acel caracter de human interest, pentru că ajută o comunitate. De alte tactici pe care le-am folosit în campaniile de PR online, am văzut că media este foarte atrasă de subiecte ciudate, de subiecte și de angle-uri care nu sunt neobișnuite sau chiar weird. Și în zona de fashion e mai dificil să faci chestia asta, la copii și la mămici și mai dificil, însă uneori poți face asta cu un buget destul de mic. Un exemplu, un magazin de fashion de la noi, care a creat o rochie versatilă. Rochia, practic, putea fi purtată în vreo 20 de moduri și cam asta a fost povestea din jurul ei. Am pus-o ca o piesă de garderobă care te salvează în orice situație și e foarte cost efficient să te cumperi pentru că o porți în vreo 20 de ori. Știrea a apărut mai mult datorită angle-ului, nu este neapărat ceva foarte out of the ordinary, dar felul cum a fost pus în context a fost foarte interesantă pentru jurnaliști. Și a fost preluată în mai multe feluri. Fie că vedetele au învățat să facă economie, fie fashionistele și așa mai departe. Un alt subiect de controversă tot cu acest brand a fost faptul că aveam un portofoliu acestei hamuri și în momentul respectiv era destul de varmă cu destul de multe discuții despre în comunitatea feministă, despre 50 Shades of Grey
despre apărări feministe, despre cum nu ar trebui să apară această carte și de ce e ceva antifeminist până la urmă. Produsul ăsta ar fi putut stârni foarte multe controverse și linkuri, pentru că s-ar linka exact către produs, având în vedere că este un harm, deci ceva care ar fi dus femeia într-o zonă submissive, foarte atrăgătoare pentru media. Un alt pop culture tie-in ar fi chiar să faceți un produs care să strânească media. Cei de la Privé chiar au făcut asta, au scos o rochie care a strânit interes pentru faptul că era Fifty Shades of Grey, inspirată de povestea respectivă. Și a fost ceva foarte simplu, au obținut expunere în felul acesta. Vreau să vă arăt chiar și de afară un astfel de exemplu, Fifty Shades of Grey Gifts Inspired. E o tactică cu un buget foarte mic pe care o puteți implementa la orice produs. Dacă aveți, dacă aveți un brand pentru femei, un magazin pentru femei care lucrează cu mai multe branduri și deci nu puteți comunica monobrand, puteți face un curation de produse practic și să le branduiți cu un pop culture tie-in și în felul ăsta să câștigați ceva atenție. Un alt exemplu pe care l-am găsit tot la noi și care, din păcate, l-am văzut că e foarte puțin promovat, a fost experiența asta cu casa plină cu flori. Sper un exemplu foarte bun de cum poți să-ți folosești produsele pentru a crea un alt produs. Și, adică, în loc să vândă 300 de trandafiri, au vândut conceptul ăsta de experiență de casa cu flori. E ceva foarte interesant pentru media, un produs care apare pentru prima oară la noi și care ar putea obține exposure în diferite angle-uri. Eu nu l-am văzut în presă, dacă lucrează cineva pentru Floria în sală, ar trebui să-l promovați și ar trebui să comunicați cu un jurnalist despre câți bani a făcut produsul, cine l-a folosit ca să ceară pe cineva în căsătorie sau când a fost cumpărat și așa mai departe. E la fel un exemplu care nu a necesitat un buget foarte mare, adică nu mi se pare, ei aveau deja produsele astea în stoc, pur și simplu au creat experiența. Un alt brand care comunică foarte ok în online și care nu obține exposure într-un mod lateral ar fi Blue Party, care a organizat pentru mămici un eveniment de arătare pentru mămicile în devenire. Trendul ăsta cu arătare este ceva foarte puternic în zona de public feminin. Din ce în ce mai multe femei militează pentru arătarea naturală și a fost ceva foarte smart pentru ei, pentru că deși mesajul nu era comercial, au obținut expunere în fața unei audiențe care în curând va avea un copil și care au deja un contact foarte cald cu Blue Party prin faptul că au participat la un eveniment care i-a învățat despre ceva. Și puteți obține link-uri în acest fel, prin organizarea de evenimente low budget cu publicul în care cu public feminin, dacă în zona asta activați, în care să transmiteți un mesaj informațional. Deci nu neapărat ceva comercial, ci ceva care știți că interesează publicul vostru. Ceva cu buget și mai mic, din zona asta de PR, care a obținut foarte multe expunere, a fost un restaurant din UK, care a pus pur și simplu semnul ăsta și a obținut vreo 200 de link-uri și expunere media, cât nici nu cred că ar fi visat. Pur și simplu un mesaj despre că ar fi breastfeeding friendly. E, așa cum am spus, trebuie să monitorizați puțin care sunt trendurile pe care le urmăresc și pentru care militează publicul vostru și să le folosiți, cum a făcut restaurantul acesta. Tot pe partea de atenție media, presupun că foarte mulți dintre voi ați încercat să lucrați cu blogger la un moment dat, și fie vi s-au cerut bugete sau v-ați plictisit de simplul review al unui produs, puteți să lucrați și în alte feluri, mai interesante, care să strânească mai multă atenție. Un small disclosure aici,
Trebuie să știți că bloggerii aceștia nu sunt urmăriți neapărat numai de cititorii lor normali. Sunt urmăriți și de editori fashion și de publicații de fashion care își au subiecte de la ei. Pentru că sunt practic trendsetteri în anumite zone, mai ales în zona asta de fashion. Și sunt subiecte de inspirație pentru fashion editor. Și datorită chestiei astea, ar fi foarte bine să lucrați cu ei și să, să aveți colaborări cât mai organice, deci nu neapărat ceva plătit. Și sunt mai multe metode. Puteți să le oferiți acces la o colecție înainte ca ea să fie lansată. Puteți să le dați posibilitatea să creeze ei o colecție de produse sau să facă curation de produse. Și mai multe tipuri. Aici avem câteva exemple de la Diva Chance, prin care fetele de la Fabulous Muses și Alina Ceușan sau și-au creat fiecare câte o capsulă de fashion în cadrul brandului. O altă metodă foarte bună pentru link building în zona de fashion este să aveți o pagină de sales care să se abateze săptămânal sau lunar cu diferite deals. Și aici avem pagina de la Sephora, care a obținut extrem de multe link-uri de la comunitatea de blogger, fără a plăti absolut nimic. Este pur și simplu o pagină care în fiecare săptămână are weekly deals și spre care lumea linkuiește în mod organic pentru că vrea să transmită mai departe altora ce e interesant în nișa lor, în nișa aceasta de beauty. Știu că foarte multe branduri se feresc să se asocieze cu cuvinte, nu știu, haine ieftine sau sale, vânzări și așa mai departe. Și aș vrea să vă recomand o soluție foarte simplă, mai ales în zona de fashion, când nu vreți să faceți damage la brand și să-l asociați cu cuvinte de genul ăsta, ieftine sau vânzări. Ați putea să faceți un landing special, cum a făcut și Sephora, de weekly deals sau discounts. Și în felul ăsta, acolo puteți targeta cuvinte cum sunt haine ieftine sau haine de brand ieftine, așa încât să păstrați brandul intact, să nu-l asociați cu lucruri negative. Mulți zic că press release-ul ar fi dead. Eu zic că încă funcționează foarte bine dacă e făcut împreună cu jurnalistul și dacă aveți acceptul lui să îl trimiteți. Deci nu întâi piciuiți povestea și după ce jurnalistul vă dă acceptul că ar fi interesat, trimiteți și press release-ul. Și știu că mulți dintre voi, de exemplu, aveți comunicați online și eventual aveți și un spokesperson. Cineva care să dea coduri, cineva care să discute despre o colecție sau să discute despre anumite produse atunci când se lansează. Cel mai bine, dacă în caz că jurnalistul crede că homepage-ul site-ului ar fi prea comercial pentru a fi linkat, cel mai bine ar fi să faceți o pagină de designer sau de marketing manager și a persoanei care dă acel quote în cadrul poveștii și să linkați către ea. În felul ăsta, jurnalistul folosește o pagină care nu e comercială și care nu contravine cu politica editorială a site-ului la care lucrează. Aici aveți, nu știu dacă lucrează cineva cu branduri internaționale? Nu. În cazul în care ați lucrat, există servicii prin care se ia legătura direct cu jurnalistul, care au request-uri. În cazul de față, de exemplu, se caută seeking the best in petite fashion. Și aici jurnaliștii, practic, caută imagini la rezoluție foarte bună, caută press kits și așa mai departe cu produse pe care ei să le folosească mai departe în diverse articole. Există și la noi partea asta, nu există serviciul ăsta, însă puteți merge voi direct la editori cu propuneri. De exemplu, revista Elle are o rubrică săptămânală de cele mai hot piese vestimentare și accesorii, cred. Trebuie doar să aveți singurul requirement pentru a fi inclus aici, să aveți produse la calitate foarte mare, la pozate la calitate foarte mare, pe background white. Deci asta e tot. Și în felul ăsta vă expuneți la o categorie foarte mare de cititoare. O altă metodă de a face link building foarte ușor este să aveți o pagină de categorie foarte interesantă. Vă recomand să intrați pe pagina aceasta de la HEMA. Este o categorie
în care produsele interacționează unul cu altul și pur și simplu foarte frumos de privit. Și cred că în cazul unui brand care lucrează în fashion sau chiar și pentru copii, ar fi foarte interesant de avut o pagină de categorie foarte drăguță. O altă tactică pe care vă recomand să o folosiți și pentru care chiar am șeruit la început un grafic cu rezultate organice, ar fi newsjacking. În cazul de față a fost un newsjacking pe 6 februarie pentru o firmă de brosit pentru copii. Pe 6 februarie s-a dat legea că părinții nu mai au voie să-și transporte copiii fără scaun auto, corect instalat. Așa că ca să obții practic valoarea de sursă a unei știri, trebuie să vii practic cu absolut tot despre subiectul respectiv, ceva care să facă jurnaliștii să fie foarte interesați de subiect. Și în cazul de față a fost acel PR bite, cum îi spunem noi, 9 din 10 părinți își pun în pericol copilul încă de la ieșirea din maternitate. Ăsta a fost piciu, a fost foarte interesat pentru media și a fost preluat foarte, foarte mult. Aici vă pot da... nu trebuie să veniți neapărat tot timpul cu ceva nou. Puteți urmări subiectele care au fost în anii trecuți și să refaceți execuția. Jurnaliștii și editorii sunt în permanență în căutare de subiecte și în cazul fashion sunt în permanență în căutare de branduri. Noi sunt în acel cool hunting mode de a discuta și de a șerui cu cititorii branduri pe care probabil nu le cunosc pentru a se poziționa ca expert în fashion. Și vă recomand să faceți și chestia asta, să căutați gift guides sau spring essential guides la care puteți să piciuiți produsele, mai ales dacă aveți fotografii foarte bune cu ele. Am dat câteva exemple, nu știu dacă mai am timp să trec prin ele. Asta ar fi de la Savor, un menu planner făcut prin gamification, prin faptul că dacă apăsai spin, îți genera rezultate diferite și a obținut la fel foarte multe link-uri prin faptul că era folosea deja rețetele pe care le aveau pe site, dar au făcut ceva nou din ceva ce deja aveau. Aș vrea să vă las cu un tip acum la sfârșit. Dacă nu ați planificat deja ceva pentru 1 aprilie, ca newstip, ați putea să faceți chestia asta și să licuiți ceva sau să lansați un produs fake. Obțin foarte multă expunere, mai ales dacă sunt amuzante. Și mai ales dacă comunică către o anumită comunitate. Mai puteți, ca brand, mai ales dacă importați produse, puteți fi atenți la ce produse sunt populare în afară și să le aduceți și la noi. Un produs care a strâns foarte multă vânzări în afară și care a fost după aceea adus și la noi și a obținut foarte multe expuneri, a fost seria aceasta, se numește Rebel, și e o serie de puști, Nerf Guns și arcuri pentru fete. Având în vedere că la noi gender bias ăsta, mai ales pe zona de jucărie, foarte puternic, a strâns foarte mult interes de la media prin faptul că anumite jucării care trebuiau să fie pentru băieți, acum erau marketate către fete. Mai există și conceptul de random affinities pe care l-am descoperit. De exemplu, Lupati a făcut un atelier de construcții urbane pentru clienților. Și am piciuit acest atelier către blogger. Am obținut un răspuns foarte curios. Foarte multe persoane erau interesate să vină la acest atelier doar pentru că erau interesate să facă împletiturile din Game of Thrones ale unui personaj principal. Și asta mi-a dat o idee prin faptul că uneori trebuie să comunicăm și pe acele afinități care nu au nicio legătură cu brandul, dar pe care le putem atinge prin diverse servicii pe care le avem. Și sfatul meu este că dacă vreți să fiți în media, să nu fiți timiți și să împiciuiți cât mai mult până ajungeți la o formulă care funcționează pentru voi. Mersi!
Dar te rog să nu pleci, pentru că vrem să luăm câteva întrebări. Cine are... Trebuie să mă duc din coace. Ok, eu să mă duc la sală pentru cine are... Întrebări? De un anumit eveniment care e în vogă în momentul respectiv și a dat exemplu cu 50 Shades. Da. Cu 50 Shades. Nu e un pic riscant din punct de vedere al legalității? Nu, din punct de vedere al legalității nu. Există foarte multe branduri care s-au legat de asta. Ar putea fi riscant pentru brand, dacă nu vrea să strânească controversă. Însă un brand de fashion trebuie ținut în atenția media și prin chestia asta, prin controversă. Și mai ales pentru domnișoarele care erau în target, era ceva foarte potrivit. Mulțumesc! Da. Mai sunt alte întrebări? În sală întrebări? Dacă nu, încă un moment te mai rog să stai. Am zis că sărbătorim astăzi femeia și atunci...